Salut! Salut, Dani și bun m-a găsit la un nou vlog, adică challenge. Salut! Cu ce extremă, desigur. Am dat 3 fucking lei pe ea, bă, la mea. Cred că, bă, am văzut, dar... Înainte, Era de lege, în pui. înainte să înceapă video, dați un like acum, vă rog. Mulțumesc. Deci am dat autograful, frate. El pisă, mă. E vântul ăsta și cred că o să audă nașpa rău. Da. Pe asta să ne scuzați, noi suntem într-o parcare, că în casă nu putem. Aduc pe Nicolas afară? Nu! Ești afară. Și acasă. Nici aici nu putem să Nici așa nu putem să filmăm nimic. Toți copiii. În casă, bă. Da, în fine, asta începe drept. Challenge-ul e cu ce extrem și n-avem nici suc cu apă. Adică am avut enerzant, dar l-am băut. Era de la de 70 de bani, da? Ne permitem și noi bugetul. Bugetul mic, băi, bugetul mic. Hai să începem. N-am mâncat azi nimica, da? Deci, Ăsta e un challenge. tu și ei, mă, că nu sunt proști. Ca tine. Oameni că am o seam pâine. Am să o spart. Dacă o să ne încerc pe femeie, stați pe fază. Cred că o să fie puțin acțiune în vlog. Tanti, mă. Nu mai spune numele. Tanti. Ce vrem noi pe video? Editez eu. Da, ce vrem pe Chit editare. că stau 5-15 minute să editez, dar merge. Încă durează randarea. Nu mor. Și acum trebuie să-l golim. Vreau să luăm unul de pe card, dar am zis hai să nu, dracu, că murim aici în video. Bugetul mic. N-avem bani. Am avut bani. Am avut. Am râgit. Aoleu. Scuzați. Uitați câte iau și mă dă câte unul, două. Și eu iau. Ce facem, mă? Mai avem puțin. Și să vorbim și noi despre ceva. Astăzi vrem să vorbim despre vacanța de vară. Nu mă dă nimic. Nu mai copiam pe Zapi. Pipi să veni Zapi. Mi-a intrat în măsea. Bă, deci ne facem... Mare greșeală că n-am luat suc. Bă, cred că o să ajungem pe la I Hate Pig. La Pig Reacționează. Jur că ștergi videoclipul, bine. Nu, lasă. Deci ce faceți voi în vacanțe vară? Eu cu Mădălin, desigur, plaja, cu Magic și toate gaturile, și femei, și curve, și rabu, și... Mai ușor, copile. Deci, cam. Deja am dat lacrimile. Nu e așa extrem, dar când e multă durată, da, e. Mai avem, bă. Mai avem un sfert din pungă. Da. Lăsați comentarii în secțiunea de comentarii, chiar dacă sunt Eu să material. fac câte o provocare, adică 5 provocări normal. Bă, nu provocări nebune, că nu promit de astea. Că nu chiar nebun. 5 provocări. O să fac din secțiunea de comentarii, dacă îmi lăsați să vă cioaca mea. Măseaua. Atât femeile. Și pe fundal o să pun o muzică. Dar trebuie să găsesc una de... Tu mai ce-a trecut femeia leopard. Bă, cred că o să strici telefon dacă o să arunci aia cu apă. Aici, frate, la etajul, stai. Lași. 1, 2, 3, 4, Etaj 7. 6, 7.
7. E o femeie mai... Și aruncă cu apă dacă face găti. Ce? Hai să nu joc, e al doilea video. Trebuie să pui pauză. Trec cu mașina. Nu e nimic. Nu trebuie să pui pauză. Edită pe video. Să se vadă și modul, ce dracu. Cred că să mă apuc și eu de vlogging. Gaming, vlogging, nu știu. Da. Băga mea. Hai. Ne scuzați pentru asta, dar cam bate vântul. Azi eu vreau să merg la plajă cu bunicul, dar bunicul nu, că e vânt, băga mea. Cu mine. Și am terminat. Carte la cameră, țărane. Nu uitați să lăsați în secțiunea. Pe cam atât că acest episod, nu uitați să apăsați butonul de like. Ăsta a fost Mădălin, am fost eu și... Eu am fost eu, dar am o logică perfectă. Ce e tare. Vreau să luăm o brichetă, mă, să-mi dai și foc. Asta sunt inflamabile. Știu. Păi băieții, ăsta a fost al doilea vlog al meu. Și nu uitați să lăsați în secțiunea de comentarii ce faceți voi în vacanță, cum vă distrați voi. Și cu să lăsați prietenii. More live! Acum, vreau să vă spun ceva. Înainte ca să închid episodul ăsta, ca să țin așa camera, înainte să închid acest episod, eu vă rog ceva. Să-mi stați în secția de comentarii provocări. 5 provocări o să le intrate și celelalte episod, tot, încă 5 și tot așa. Vreau cum să facem. Adică să mergem la cineva acasă, să batem, să fugim, să îi dăm unul în cap. Acum n-am putut să mergem la mine acasă, părinții mei sunt acasă și facem gălăgia, lui toți sunt acasă și facem gălăgia. Și vreau pe afară. Și afară tot, domnule, bine că batem și vin niște copii retardați. Pe că am înțeles episodul, nu uitați să apăsați butonul de like, share, subscribe și tot tacâmul. Eu am fost Dani, el a fost Mădălin și ne vedem data viitoare. Ciao.